vârsta, vei putea revendica moștenirea mandarinului. Ce sunt inelele, mamă? Ele sunt destinul, Temujin. Și când le vei găsi pe toate, vei avea puterea să faci tot ce dorești. Eu voi fi mandarinul? Da, fiule. Jin! Te reținem? Scuze, despre ce vorbeați? Despre mandarin și ce treabă are cu inelele Macluan. Da. Acum mi-amintesc. Îl știm pe adevăratul mandarin, care era un soi de baobab chinez. A ascuns inelele prin toată lumea ca parte dintr-un test. Și noul mandarin caută inelele. Deja avea unul când l-am văzut prima oară. Două, vrei să zici. Avea două prima dată când l-am văzut, când ultimul a venit după noi. Corect, asta am vrut să zic. Dar tu spuneai că purtai inelul tatei, cel pe care l-a furat Stein, nu? Da, asta am spus. Și n-ai mai aflat nimic despre mandarin de pe pereții Templului Înțelepciunii? Eram un pic preocupat să salvezi viața, după ce ai leșinat. Lovit la cap. Cum spui tu, Rhodes. Jin, fii cu minte. Deci, să concluzionăm. Suntem în ceață cam cu totul. Păi, știm că nici mandarinul nu știe unde sunt inelele. Dacă știa, le lua, nu? Din fericire, noi avem o hartă pentru următorul. Și ai aflat ceva? Ei bine, nu. E și mai neclară față de ultima. Computerele au analizat-o săptămâni întregi. Dăm de știre când îi dai de cap, apoi mergem să-l căutăm împreună. Trebuie să mă întorc la magazinul tatălui meu Vitreg. Vine un cumpărător să vadă o statuie. Te conduc. Mai târziu, Jin. Pe mine Pepper nu mă conduce niciodată. Tu aici locuiești, tembelule. Mă bucur că vorbește din nou cu mine, dar cred că exagerează în ceea ce privește pe Jin. Cineva e gelos. Uite. Computerul l-a găsit. Inelul se află într-un vulcan semiactiv. Grozav. Un vulcan. Deasupra cine știe ce monstru uriaș sau robot care ne așteaptă. Poate fi și mai complicat de atât. Tocmai am spus lui Jin că Tony este Iron Man. Ce? Nu i-am spus, dar cred că ar trebui. Pepper, ai nebunit? Adică știu că Jin ți-a picat cu tronc, dar pe bune? Pe bune ce? Ce trebuie să mai facă Jin ca să aveți încredere în el? Mi-a salvat viața, ție ți-a salvat viața. Jin a riscat ajutându-ne. Și e prietenul lui Tony, da? Tony? Hai să-l sunăm pe Jin, Ca să-i spui? ca să ne ajute să găsim inelul. Doar Temujin contează. Sunt de acord cu asta numai pentru el, înțelegi? Desigur, eu... băiatul. Temujin, nu-ți fie frică. Omul acesta ne va ajuta. Temujin, ne va ajuta cu călătoria ta. Va fi tatăl tău adoptiv. Numele lui este Zheng.